Salutare, dragi prieteni, de aici de la Oradea, unde vreau să vă prezint câteva noutăți din crescătoria noastră de reproducție condusă cu maestrie de maestru Claudiu Milian. Și ce vreau să vă arăt este felul în care s-au dezvoltat acești puișori fără niciun medicament și cum arată părinților, la fel, fără niciun medicament. Acești porumbei de reproducție n-au primit niciun medicament. Ultimul tratament fiind făcut undeva în luna mai anul trecut, un tratament de tricomonoză, pentru că n-am avut triconatura gata la acel moment. Avusesem în teste și după care așteptam un alt rând de teste și crescătoria cealaltă pe care am avut-o nu era cea mai bună crescătorie, dacă pot să zic așa, sub raportul luminii și a ventilației, în special a aerului. Și se dovedește că am avut dreptate, porumbeii cresc foarte, foarte bine aici, foarte mult aer, lumină, căldură. Claudiu, tu ce părere ai? Cum s-au dezvoltat puii? Foarte bine, neașteptat de bine. Poți să, Cristi, Chiar nu credeam că dacă asta, cum știi bine, ai adus porumbei de mai multe crescătorii, chiar ți-am zis, bă, hai să le facem un tratament, hai nu știu ce. Nu, sunt foarte surprins, foarte bine arată porumbei. Azi am început a doua tură de ouă, a doua zi de triconatura pe mâncare cu tricogo și magic în apă. Da. Îi facem 7 zile. Uite, poți să arăți la ce-i gutul acolo. Să uită la noi așa frumos. Are pui? Da. Are un pui. Da. Chiar foarte bine. Strălucesc. N-ai ce să zici, strălucesc porumbei. Asta e un porumbel de la Eric Vermander, Da. E năpârlit complet. Nu. Mai are încă 6 pene de năpârlit. Deci un porumbel cu 6 pene de năpârlit crește cu brio și strălucește. Da. Asta e esența și eu asta vreau să transmit inclusiv prin acest video, că porumbei, inclusiv cei de reproducție, trebuie să strălucească și trebuie să le creezi mediul propice pentru asta și nu medicamentele rezolvă problema. Am de zile și eu am crezut la fel. Nu spun că nu sunt necesare în cazuri mega excepționale la zburători, dar la reproducători eu nu cred că este nevoie de tratamente medicamentoase. Cred că avem suficiente ajutoare naturale, aer, soare, cușcă uscată, Da. și suplimente de calitate care să ne asigure o reproducție de calitate. Și o să vă arătăm și seriile următoare pe măsură ce le scoatem, cu promisiunea că aici nu se dă porumbeilor niciun medicament. Nu știu ce maladie ar trebui să apară ca să fiu de acord să dăm un medicament. În schimb, puii sunt vaccinați deja, nu, Claudiu? Da, la sota doar. Am făcut vaccin și picuri în ochi și în nas. Și după ce îi încercăm, o să Ce înseamnă facem. că cu vaccin și picuri în ochi și nas? Deci am făcut și subcotat după ce adică vaccin 002. Da, cu la și, sota. Da, cu la sota și picuri în ochi, în fiecare ochi și în fiecare nară. Da, uite, Claudiu a făcut ceva ce eu nu i-am spus, dar se vede că e specialist. N-am făcut niciodată și vaccinare. Nu, eu am făcut așa de vreo 3 ani de zile, 4 și eu zic că e foarte bine. După aia la 20 de zile îi vaccinăm pentru Paramixo. Și după aia mai departe. Încă o dată, da. Să vedem puii peste tot, să nu cumva să creadă cineva că i-am adunat pe aia frumoși într-un loc. Poți să ne prinzi și aici, Claudiu, un porumbel care îți place ție. Trebuie să le punem și o baie, simt că au chef de o baie. Unul care are pui sau pui mari și pui și ouă, exact. Să vedem cum arată. Care are 2 pui, unul deja o coborât jos, unul mai are acolo. Hai, Cristi, să vezi, are ouă. Deci o și bătut la cuib, ar trebui să fie slăbit. Cine e slăbit, frate, uite. Ia uite, Cristi, dacă dai o filmare aici. Cum se vede pe piele faptul că au oxigen, că au aer destul. Da. Aici e primul loc în care poți să vezi
la crescătoria de reproducție, cum îți funcționează Și el pudră la ochi, la mare. aerisirea și așa mai departe. Pieptul trebuie să fie roz, că are de-a face cu oxigenul de care au parte sau nu porumbeii. Hai de acolo, mâine. Ăștia sunt puișorii din acest compartiment și trecem și la următorul. Uitați și aici, compartimentul fiind un pic mai mic, aici pare că stau un pic mai aglomerați, dar în vreo 2-3 zile trecem pe... Claudiu, când îi treci? Vineri. Vineri, așa. Și mi-am propus Azi e marți și vineri Claudiu și-a propus să-i trece pe compartimentul destinat Puiilor. și femelelor și puiilor și de acolo îi separăm. O parte vor merge la crescătoria de acasă, o altă parte în Germania Parte și pe columbodrome. Ăștia de aici pregătim pentru vreo majoritatea. 2 columbodroame. Foarte mulți de aici vor merge pe columbodroame. Cam așa arată porumbeii în crescătoria noastră de reproducție și puii reproduși din prima serie. Uite aici. Aveți încredere? Așa, ia-l și pe mascul sau pe femeie în mână. Se vede de la distanță. Porumbel, dacă are ceva, nu strălucește. Deci zic, un porumbel, dacă e bolnav sau tângește sau asta, nu strălucește. Uite, ochiul strălucește, ploapa albă. Uite, un porumbel cu 2 pui e pregătit de concurs. Da, ce vrem noi aici și de ce am făcut această crescătorie de reproducție, se vede și găinațul în condițiile în care sunt pui. De ce lucrăm astfel cu porumbei de reproducție? Pentru că dorim să scoatem porumbei foarte puternici și pentru concurs și pentru, normal, viitoarea reproducție. Am constatat în Germania, de exemplu, că avem curse foarte grele, mai grele decât cele care le avem noi din Oradea, care nici astea nu sunt ușoare, da. În Germania sunt concursuri dificile și încă n-am ajuns la internaționale mari. Am fost doar la un internațional cu francezii care sunt în zona noastră acolo. Alea sunt, am înțeles, și mai grele. Porumbei stau multe zile pe mașină, degeaba trimiți porumbei care au nevoie de perfuzii, că nu-i cine să le dea perfuzii pe camioane, stau 4, 5, 6, 7 zile pe camion. Și la columbodroame la fel, la columbodroame în primul rând rezistă porumbei puternici genetic și cu o imunitate foarte, foarte ridicată. Vin porumbei din sute de crescătorii, să aduc toate bolile din lume. Da. Asta este scopul principal acestei crescătorii de reproducție, de-aia am și creat-o în sensul ăsta și de-aia vom lucra fără medicamente. Și bineînțeles, porumbeii care se reproduc în condițiile astea sunt mult mai puternici și la reproducție mai departe ei. Condiția de bază să aveți o crescătorie aerisită, uscată și soarele este un ajutor neprețuit și pentru porumbei și pentru oameni. Dacă v-a plăcut video-ul nostru, dați un like. Dacă încă nu v-ați abonat, o puteți face accesând butonul subscribe și puteți să trimiteți și prietenilor voștri iubitori de porumbei voiajori, pentru că avem mereu și mereu materiale faine. Claudiu, felicitări pentru felul în care te ocupi Vă salut! și ținem aproape.